Alături de mine în studio, invitatul permanent, jurnalistul Sorin Avram. Bună, Sorin! Bună! Mă prinde bine tricoul de la Buzia. Handball. Nu, dar chiar mă uitam, e un tricou frumos. Chiar e făcut un tricou cu gust, pe bune. Chiar e interesant, am văzut tricouri foarte urâte la echipe mai mari, dar ăsta este bine articulat așa. Cinste celui care l-a făcut. Da, niște nume de sponsori, parcă da, da. Ar mai fi loc aici pentru, nu? Da, este loc. Eu cred că vreo doi sponsori de acolo sunt așa, cu numele. Cred mai mult că cu numele? Eu dau 2 milioane de lei la echipă, m-ar putea pune și pe mine acolo. Un S mic să scrie. Un S-A. Sunt câțiva șmecheri care se agață de echipa de handbal. Una peste pe alta. Performanța este foarte, foarte bună. Știi că am comentat aici, eu nu mă așteptam să se califice în finală, dar fiind faptul că echipa elvețiană e o echipă puternică, ai noștri mai puțin experimentați, 4 goluri în handbal nu înseamnă prea mult, meciul de la Suceava a fost foarte greu, știu de la oameni care au fost martori, da. Și a rămas surprins că s-a calificat echipa noastră. Dar asta plăcut surprins. Plăcut surprins, da. Este bine așa decât să fie invers, să vedea, domnule, ne calificăm mari, și după aia nu ne mai calificăm. Astăzi am vorbit și la Radio Top cu Dodo despre asta, am făcut și un interviu cu primarul Ion Lungu dimineață și l-am întrebat ceva legat de o sală de sport, pentru că la o echipă atât de performantă trebuie și o sală de sport. O sală de sport mai mare ar aduce mai mulți spectatori, sunt foarte mulți doritori, dar acum și din curiozitate ar veni lumea la meci, pentru că ar veni să vadă o echipă care joacă o finală de cupă europeană. Da. Performanța strânge nu mai este Liga Campionilor, spectator. Acolo se joacă altfel de handbal, dar este o finală de cupă europeană. Europeană, sigur. Cum este cupa UEFA la fotbal în comparație cu Liga Campionilor, dar să ajungi acolo e ceva ieșit din comun. Deci trebuie sală de sport și astfel poate copiii ar fi încurajați să practice acest sport. Când eram eu mic, toată lumea, unul se visa Ilie Năstase, fetele se visau Nadia Comăneci, știi că erau mulți care dădeau nume de fetiță Nadia, era o modă. În fine, a fost perioada cu Gică Hagi, mulți vreau să se facă fotbaliști, impresionează foarte mult asta, mai ales la copii. Că la noi în școală nu se pune accent pe sport, asta este altceva, dar copiii trebuie ajutați să vadă singuri și să facă singuri, că la școală nu le prea spune nimeni. Eu dacă aș fi în locul lui Petru Ghervan, care are un merit foarte mare pentru parcursul echipei, și Leonard Bibirig are un merit extraordinar, bineînțeles și băieții care au fost în teren, după ce s-ar încheia campionatul, mai este o perioadă foarte, foarte grea pentru cei de la echipa de handbal. De fapt, nu de la domnul Ghervan ar trebui să pornească asta, de la inspectoratul școlar, care e condus de Petru Carcaletă, da. Dar el parcă e în silențiu stampa, omul ăsta vorbește. L-am văzut odată. Nu prea, mai primi niște comunicate de la tine. E în silențiu stampa, are probleme cu vorbirea sau cu înțelegerea, cu ce probleme are. Și a delegat cuvintele purtătorului. De care purtător? Dar mai există inspectoratul școlar? Da. Bun. Ar trebui de la inspectoratul școlar să plece următoarea invitație către echipa de handbal, pentru ca echipa de handbal să facă turul școlilor, să fie invitați pe la licee și pe la școli generale. Sigur. Să vadă, să stea de vorbă cu copiii, să le spună, să-i întrebe ce din sală, cum a fost acolo, cum e aia, să le explice, să vadă și ei niște băieți care au muncit și au ajuns undeva. Poate le vine și lor o idee. În ziua de azi, ce vrei să te faci? Și important e că nu au făcut-o pentru bani acești handbaliști, da, nu? Da, da, bun. Trebuie de spus. Trebuie de spus, dar mie mi se pare o prostie. Când faci ceva, faci și pentru bani. Bine, o faci cu sufletul. Da. Dacă faci un lucru cu sufletul, îți iese. Și după aia este normal să vină și banii. Dar nu poți să le ceri băieților să facă ceva doar așa de amorul sportului. Nu? Poate acum să dar, și banii. Pe de altă parte, nu. Dar sunt bani la echipă. Nu știu, eu nu cunosc cheltuielile care... Din câte am înțeles, mai puțin decât la fotbal. Mai puțin decât la fotbal, dar la fotbal sunt mulți acolo. Că mulți n-au ce căuta, asta e altă problemă. La handbal cheltuielile sunt mai mici, dar municipalitatea, care este principalul sponsor al echipei, primăria Suceava, a dat fonduri și a mai alocat, mai dă săptămâna asta, încă 12 miliarde de lei. Mai sunt și câțiva sponsori, unul foarte solid, domnul Nuțu, mai sunt cei de la Darex, în fine. Și poate și să câțiva... mai vină acum. Da, o să mai vină acum. Dar trebuie și pe bani, că nu se trăiește cu aer, nu? Și dacă ești
ești un jucător care joci o finală de campionat european, nu poți să umbli rupt în fund pe stradă și cu o Dacia din 72. Trebuie să ai un anumit nivel. Băieții sunt tineri, mai ales cu câte o fată de pe pițipoance o râgă sau de pe nepițipoance o râgă. Trebuie niște bani, că așa, și așa stau săraci în cantonamente. Oricum nu este o viață tocmai ușoară. Zice, las că ăștia și așa văd toată lumea. Câtă lume vezi? Mergi cu avionul, ai coborât din avion, ești obosit, te bagă în cameră, ești din cameră, te bagă printr-un și parc sala. Și gata, ai văzut lumea. Nu asta înseamnă să vezi lumea. Și performanța lor trebuie plătită din informațiile existente. Performanța este plătită. Că nu este la un nivel foarte ridicat, astea sunt condițiile. Dar văd din partea municipalității o tendință care mi se pare corectă, ai performanță, primești bani. Da, da, da. Municipalitatea dă și la volei, echipa de volei care a urcat mai bine. Da. Echipa de fotbal văd că a scos un egal, am văzut și eu câteva faze, nu vrea să intre mingea în poartă. Asta este, poate să se salvează și rămâne în Liga 2. Dar important să se facă o sală de sport. Suntem dita mai oraș și nu avem sală de sport și să meargă elevii. Ce ți-a zis primarul? Meargă. Ce șanse să se facă? Da, a zis că sunt discuții. Bun, asta durează. Nu se face peste noapte. Și copiii să vadă. Mă, poate să te faci handbalist, că este o meserie și asta. În ziua de azi ce să te faci? Să vinzi în bazar? Să vinzi în mall-uri? Să... fabrici nu mai sunt, cercetători, da. Nu sunt bani pentru cercetare, decât să bați strada și să dai în cap la oameni, mai bine te faci handbalist, nu? Sigur. Una peste alta, sper să mai port tricoul ăsta și după finală. Adriana, cu multă, multă... Nu cred că o să-l poți purta. Încredere. Nu cred că o să-l poți purta, pentru că, într-adevăr, echipa din Reșița este peste echipa noastră și așa băieții noștri au făcut mult. Îți dai seama, vii dintr-o dată, te trezești într-o cupă europeană și sunt foarte multe meciuri. Vezi, acum joacă în campionat, după aia cupă. Este obositor și n-ai un lot la dispoziție atât de mare cât să schimbi, să ai două garnituri de jucători. Deci trebuie să fim integraliști. Da, bine, cine știe. Totul este posibil și începem ca aia. Minge rotundă. Da, și, nu. Da. Asta lăsăm pentru redactorii de la sport. Da. E domeniul nostru. Dar nu pentru Daniela. Nu, că el le mai schimbă. Așa, bun. Să vorbim acum despre întâmplarea nefericită cu totul și cu totul tragic. Nici nu venea să mă uit la incendiu. Acei copii care au murit... Săraci copii, Dumnezeu să ierte, dar ce părinte trebuie incendiu? Să fii tu să-ți da. Lași copiii care... 7, 10 și 12 ani. Din 7 până în 12 ani la țară, săraci copiii sunt învățați cu munca, să se descurce singur, nu ca la noi, la oraș, unde suntem mai cocoloșiți, ăsta este adevărul. Dar să lași trei copii acasă de unii singuri și știi că trebuie să facă foc exact. În sobă și se poate întâmpla orice. Uite, și s-a întâmplat nenorocirea și tu pleci la neamț, la cumăte sau la nu știu ce. Ferească Dumnezeu, nici nu vreau să mă pun în pielea părinților. Îți dai seama ce dramă trăiești și toată viața o să-i urmărească imaginea celor trei copii. Face o chestie mică, o porcărioară mică, o greșeală mică și nu poți să dormi o săptămână, două, trei, o lună. Dar minte, Doamne, iartă-mă să... Doamne, ferește să-ți moară copiii așa. Să vii acasă și să-ți găsești copiii... Da, asta este, pleacă de la educație, de la noi. E o chestie complexă. Da. Bun, să râdem acum puțin. Da, să zâmbim, am văzut purcelușul care sugea de la vac. Da, Marocel. E o știre pentru... Aici, la noi, la Suceava, e o știre interesantă, așa. Dar ce să dai din Suceava? O știre de culoare. Dar ce să dai? Descrețim că funcțiile. Dacă dai cu ăștia care fac politică, lumea e plictisită. E dacă e care, câte știri se pot întâmpla? Acum, așa, din politică vine campania, nu știu, s-a ascuns și în munți, fac strategii, nu știe nimeni unde. Am văzut doi băieți bine crescuți la PSD, în sensul că da. Grăsuți, așa... vorbeau ei când nu știu ce fac pe unii ajungi de nicăieri puși în funcție n-au nicio treabă și cu purcelușul ăsta îl cheamă norocel. Cum să cheamă pe purceluș norocel și îl taie la un sărac cu purceluș? Ăla e noroc? Ăsta e norocul porcesc, nu? Norocul porcesc e altceva. Acum trebuia să-i schimbe numele cu o zi înainte de da. Tăiere, măcar în Ghionel, că doar... Da, Ghionel. Ghionel. Îți mulțumesc foarte mult, Sorin. Doamnelor și domnilor, aici se încheie comentariul zilei cu bine.